Ok, de salutare toată sunt Alex Gaming și bine ați venit la un nou joc de pe acest canal, se numește Minecraft și astăzi vreau să fac troll la niște oameni. După cum vedeți am skin-ul de The Link, am și numele de The Link și vreau să facă ăștia poze cu mine sau să spună că sunt chiar The Link. Doar români intră aici. Așa. Și am avut încă un canal, tot așa, cu Alex Gaming, am avut 44 de abonați, dar un băiat mi l-a șters și na. Da. Așa, am intrat, sper să nu-mi dea la kick. Dar unde sunt ăștia? Da. Rămân? Da. Unde sunteți? Unde sunt? Ah, fuck. Oh my god. N-am nici mâncare. Dă repede dificultatea. Fuck. Băi. Lasă, băiatul. Hai repede, mânca să facem lemn, să ne facem sabie, armură și de toate. Bă, dar voi de ce veniți după mine? De lumina, stele lumina. Hai repede. Da. Să luăm și noi lemn, pentru că așa se face. Așa, luăm lemn. Pentru că sunt băieți. Bă, dacă pe mine am observat că sunt. Patușor. Băiatul. De lumină. Hai că v-a plăcut parcurul. Disconnect. What the fuck? Wow.
Asta, da, român. Bă, unde scrie român, eu intru? Bă. Ca doar români, uite-o. Dacă spune și acum serverul full, închid filmarea și aia e. Hai mă că da, asta. Să folosim și un pic da. Max și punct. Max și punct. Bă, mereu găsești oameni de ăștia. Deci măcar dacă dificultatea de lumina știelelor. Da. M-a omorât. Bă, dar nu. Care m-a omorât sau? Da? Omor, da? Nu. Ideea de asta. Ciupercuțe. Ce cream că sunt ciuperci? Oh, Herobrine. Oh, yes. De ce mereu trebuie să fie dificultate? Bine, mamă, îl bate o fată cu băiat. Oh, aia. Doamne. Ok. Și cam atât cu acest troll. Eu am fost Alex Gaming. Sper să vă abonați, să dați un coment, un like și să strângem peste 5 like-uri. Pa!